Probabil printre cele mai complicate lucruri este să evaluăm și să selectăm companiile în care urmează să investim. De aceea am creat playlistul Evaluarea companiilor și voi face câte un episod explicativ pentru fiecare termen pe care e nevoie să-l știm. Materialul de astăzi este despre dividend yield-ul companiilor, adică randamentul dividendelor. Vă salut! Sunt Cătălin Iamandi și mă ocup cu grafică și investiții. Aș vrea să vă cunosc mai bine. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Din ce localitate urmăriți acest episod și ce folosiți? Telefon, calculator, tabletă sau televizor? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Randamentul dividendelor, dividend yield în engleză, este un indicator financiar important utilizat pentru a evalua atractivitatea de investiție a unei acțiuni. Reprezintă procentul din profitul net al unei companii distribuit acționarilor sub formă de dividende, raportat la prețul de piață al acțiunii. Randamentul dividendelor se calculează folosind formula dividend anual pe acțiune împărțit la prețul de piață al acțiunii ori 100. Dacă randamentul dividendelor este mai mare, indică o proporție mai mare din profitul companiei distribuită sub formă de dividende, făcând acțiunea potențial mai atractivă pentru investitorii care caută venituri pasive. Dacă randamentul dividendelor este mai mic, indică o proporție mai mică din profitul companiei distribuită sub formă de dividende, sugerând că o parte mai mare este reinvestită în creșterea companiei. Există câțiva factori de luat în considerare. Stabilitatea dividendelor. O companie cu un istoric constant de plată a dividendelor oferă o mai mare predictibilitate a veniturilor pasive. Creșterea dividendelor. O companie care crește constant dividendele oferă potențial de creștere a veniturilor în timp. Sănătatea financiară a companiei. O companie cu o situație financiară solidă este mai probabil să mențină și să crească dividendele de-a lungul timpului. Perspectivele de creștere ale companiei. O companie cu perspective de creștere bună poate reinvesti o parte mai mare din profit, ducând la un dividend yield mai mic, dar oferind potențial de creștere a prețului acțiunii. De exemplu, o companie care are dividend anual pe acțiune de 1 leu și prețul de piață al acțiunii 10 lei, înseamnă că are un randament al dividendelor de 1 leu împărțit la 10 lei ori 100, egal 10%. Acum să luăm două exemple concrete de companii și să facem o comparație. Microsoft plătește un dividend anual de $3 pe acțiune. Prețul curent al acțiunii Microsoft este la data filmării $454,55. Randamentul dividendelor este de 0,66%. Microsoft plătește dividendele de 4 ori pe an, iar cele mai recente plăți includ 15 august 2024, $0,75, 15 mai 2024, 0,75, 14 februarie 2024 și 15 noiembrie 2023. Câte $0,75 la fiecare plată de dividend. În comparație, luăm acum Johnson & Johnson. Johnson & Johnson plătește un dividend anual de $4,96 pe acțiune. Prețul curent al acțiunii Johnson & Johnson la data filmării este de $146,31. Randamentul dividendelor este de 3,39%. Johnson & Johnson plătește dividendele de 4 ori pe an, iar cele mai recente plăți includ 20 mai 2024, $1,24, 16 februarie 2024, tot $1,19, 20 noiembrie 2023, $1,19 și 25 august 2023, $1,19. Randamentul dividendelor de 0,66% este relativ mic. Microsoft este adesea văzută ca o companie de creștere. Randamentul dividendelor la Johnson & Johnson de 3,39% pe an este considerabil mai mare, ceea ce face ca Johnson & Johnson să fie mai atractivă pentru investitorii care caută venituri din dividende.
Aceste exemple arată cum randamentul dividendelor poate varia semnificativ între companii. Randamentul dividendelor poate influența prețul acțiunilor unei companii în mai multe moduri, reflectând percepțiile și așteptările investitorilor cu privire la performanța și stabilitatea financiară a companiei. Companiile cu un randament al dividendelor ridicat sunt adesea atractive pentru investitorii care caută venituri constante din dividende. Acești investitori sunt dispuși să plătească un preț mai mare pentru acțiuni care oferă un randament al dividendelor atractiv. Pe de altă parte, investitorii care caută creșterea capitalului pot fi mai puțin interesați de companiile cu randamente ridicate ale dividendelor, preferând companii care reinvestesc profiturile pentru a stimula creșterea. Un randament al dividendelor constant și sustenabil poate semnala stabilitate financiară și încredere în viitorul companiei. Acest lucru poate atrage investitorii și poate crește prețul acțiunilor. Un randament al dividendelor foarte ridicat poate fi uneori perceput ca un semn de risc, sugerând că prețul acțiunilor a scăzut semnificativ sau că dividendele ar putea fi nesustenabile pe termen lung. Acest lucru poate duce la o volatilitate crescută a prețului acțiunilor. Anunțurile privind creșterea dividendelor pot duce la o creștere a prețului acțiunilor, deoarece investitorii percep acest lucru ca un semn de încredere în viitorul financiar al companiei. Pe de altă parte, reducerea sau suspendarea dividendelor poate duce la o scădere a prețului acțiunilor, deoarece investitorii pot percepe acest lucru ca un semn de dificultăți financiare. Investitorii compară adesea randamentul dividendelor cu alte oportunități de investiții, cum ar fi obligațiunile sau alte acțiuni. Dacă randamentul dividendelor este competitiv în comparație cu alte opțiuni, acest lucru poate susține prețul acțiunilor. În perioadele de rate ale dobânzilor scăzute, acțiunile cu randamente ridicate ale dividendelor devin mai atractive, ceea ce poate duce la creșterea prețului acțiunilor. Invers, în perioadele de rate ale dobânzilor ridicate, acțiunile cu randamente scăzute ale dividendelor pot deveni mai puțin atractive. Un randament al dividendelor atractiv poate contribui la un sentiment pozitiv pe piață, atragând mai mulți investitori și crescând cererea pentru acțiuni. Dacă randamentul dividendelor este perceput ca nesustenabil sau dacă există îngrijorări cu privire la capacitatea companiei de a menține plățile de dividende, acest lucru poate duce la un sentiment negativ și la scăderea prețului acțiunilor. În concluzie, randamentul dividendelor este un indicator important care poate influența prețul acțiunilor unei companii prin intermediul percepțiilor și așteptărilor investitorilor. Un randament al dividendelor atractiv și sustenabil poate atrage investitorii și poate susține prețul acțiunilor, în timp ce un randament nesustenabil sau perceput ca riscant poate duce la volatilitate și scădere ale prețului acțiunilor. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am înființat un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Voi continua să postez 2 analize și un material educativ în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici materialul și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Dacă doriți, puteți să vă înscrieți în baza de date pentru a primi update-uri. Linkul este în descriere. Sau puteți scana acest cod QR care apare pe ecran. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre ce este EPS-ul și cum putem compara companiile pe care dorim să le adăugăm în portofoliu.